Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. De această dată avem două variante, varianta numărul 1 și varianta numărul 2. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Dacă nu v-ați hotărât, puteți pune pauză și să continuați după ce vă hotărâți. Iar eu, între timp, voi începe cu prima variantă și să vedem ce surpriză au cărțile pentru voi. Hai să vedem dacă au cărțile vreo surpriză pentru voi. Ce surpriză au? Da? Cu siguranță voi deja vă gândiți poate la o persoană, dacă se întoarce, dacă nu se întoarce, dacă vă împăcați, dacă nu vă împăcați, nu știu, ceva de acest gen. Simt că gândiți aceste lucruri, dar țineți cont că este o etalare generală, nu personală și asta nu înseamnă că toți gândiți la fel, doar că asta simt să spun, asta spun. Hai să vedem ce surprize au cărțile pentru voi. Păi aici, din câte văd, nu prea știți la ce să vă așteptați. Aoleu! Ce s-a întâmplat, dragilor, în relația voastră? Pentru că se pare că a fost o relație destul de importantă pentru voi. Nu este că a fost așa ori și cum la voia întâmplării. Doar că aici văd că vorbim inclusiv despre relații de trio. Adică cealaltă persoană este posibil să fi fost căsătorit, căsătorită și da, ăsta a fost, se pare, un impediment. Dar, sper că să văd toate cărțile, bun. Ideea este că voi, alături de această persoană, v-ați simțit destul de bine. S-a creat o chimie între voi. Aici cred că vorbim foarte mult despre persoane din zodii de aer. Poate că cealaltă persoană a fost zodie de aer, dar nu numai, da? Se poate întâmpla să fie și alte zodii, da? Dar predomină zodiile de aer, ca să ne înțelegem. Bun. Și da, ați simțit o chimie foarte importantă. V-ați simțit alături de persoana respectivă ca și cum ar fi sufletul vostru geamăn. Ați simțit o bucurie aparte, ați simțit o fericire aparte. A fost o chimie, inclusiv din punct de vedere intim, o anumită chimie pe care poate nu ați mai întâlnit-o până la această persoană la care v-ați gândit în momentul în care ați ales această variantă. Însă, situația aici stă destul de rău, pentru că au existat într-adevăr niște conflicte între voi doi. Niște conflicte personale în unele situații, dar au fost poate inclusiv conflict de interes. În sensul că această persoană a știut cum să vă atragă pentru a obține anumite beneficii de la voi. Acum, e clar, depinde de la caz, dar în unele situații acest beneficiu a fost din punct de vedere financiar. Dar bineînțeles că nu în toate cazurile, în unele chiar a fost totul s-a referit doar la nivel intim și cam atât. Această persoană v-a dezamăgit destul de mult, din câte văd, și nu doar că v-a dezamăgit în sensul că s-a îndepărtat de voi, dar cred că a și folosit anumite mijloace destul de înjositoare la adresa voastră. Această persoană s-a crezut atotputernică și a crezut că dacă vă pierde pe voi, în acest moment a rezolvat toate problemele și dacă scapă de voi, nu e niciun fel de problemă, că viața merge mai departe. De asta am și spus că cealaltă persoană, posibil să fi fost căsătorită, poate v-a spus acest lucru, poate nu v-a spus acest lucru, dar chiar dacă poate nu a fost sau nu este căsătorit cu acte, dar
poate avea o relație mai stabilă și cumva relația cu voi a fost o relație mai ținută așa, mai ascunsă, mai în secret. Ideea este că voi, într-adevăr, din câte văd aici, poate nu la nivel neapărat conștient, poate la nivel subconștient, totuși vă doriți ca această persoană să se reîntoarcă la voi. Vă doriți să existe un nou început. De ce? Pentru că, așa cum am spus, a existat și există o oarecare chimie între voi. Sau cel puțin așa v-a făcut să credeți această persoană la care voi vă gândiți. Ați început chiar să manifestați această persoană să se reîntoarcă la voi. Da? Și văd că această manifestare durează de ceva timp, doar că este posibil să fie ajuns în punctul în care să nu mai credeți că se poate întâmpla, că se poate îndeplini această situație. Sfatul este pentru voi să rămâneți calme și să manifestați în continuare această persoană dacă într-adevăr vă mai doriți ca această persoană să se reîntoarcă la voi. De ce spun acest lucru? Pentru că, în primul rând, voi sunteți destul de indecise în acest moment dacă să se reîntoarcă această persoană la voi sau nu. Aveți momente în care vă aduceți aminte de această persoană că v-a rănit și vă puneți pe plâns, dar aveți și momente în care, indiferent cât de mult v-a rănit această persoană, vă doriți să se reîntoarcă înapoi. Aici este bine, pentru că probabil din cauza asta și durează atât de mult până se îndeplinește dorința voastră, pentru că sunteți voi destul de nehotărâte dacă vă mai doriți această persoană înapoi sau nu. Această persoană, într-adevăr, să vezi, surpriză mare. De ce? Pentru că această persoană te vei trezi cu ea la ușă. Nu mai este problema că îți va face un mesaj, nu mai este problema că va încerca cumva prin rețelele de socializare să-ți transmită că se va întoarce la tine, ci pur și simplu se întoarce. Doar vine la ușă, bate cioc, cioc, cioc și când deschizi ușa, ce să vezi, surpriză, e persoana pe care voi ați manifestat-o să se reîntoarcă. Ideea este în felul următor, că voi aici puteți să rămâneți cu o altă persoană, nu să stați după persoana asta. Posibil că această persoană pe care voi o așteptați să fie cam de aceeași vârstă cu voi sau puțin mai tânără și să, într-adevăr, această persoană poate să rămână lângă voi, să vă ofere anumite plăceri, dar nu o anumită stabilitate. Din câte văd aici, voi veți întâlni o altă persoană puțin mai matură, din toate punctele de vedere, posibil să fie vorba de o persoană cornută, da? Berbec, Taur, Capricorn, și care să vă ofere stabilitatea de care voi aveți atât de multă nevoie. Stabilitate și din punct de vedere financiar, dar și din punct de vedere emoțional. Aici cred că singura problemă este faptul că nu o să vă convină faptul că această persoană este puțin mai în vârstă decât voi și voi v-ați agățat prea mult de această persoană care, așa cum am zis, este o persoană de aceeași vârstă cu voi sau puțin mai tânără. Dar trebuie să țineți cont că această persoană care este mai tânără decât voi vă poate oferi plăcerea de moment. Vă poate vă îmbată cu apă rece. Vă îmbată cu iubirea de moment, dar nu vă poate oferi stabilitatea de care voi aveți atât de multă nevoie. De ce? Pentru că persoana respectivă se va orienta în cu totul și cu totul alte direcții. Da, din când în când vine la voi, nimic de spus, se reîntoarce, pleacă, se reîntoarce, atâta timp cât voi îi deschideți ușa de fiecare dată când această persoană se reîntoarce la voi. Dar asta nu înseamnă că această persoană va îmbătrâni lângă voi. De ce spun acest lucru? Pentru că la un moment dat această situație se va termina. Pentru că voi vă veți cam sătura de acest lucru. Pentru că această situație de du-te, vino, du-te, vă creează
o stare stresantă, vă simțiți agitată, nervoasă, dar trebuie să țineți cont că trebuie să rămâneți pe poziții și să vă hotărâți și să vă gândiți destul de bine. Ce vreți? Vreți o situație în care să stați, să așteptați, vine, pleacă și să rămâneți în această situație destul de agitată, sau să luați hățurile în mâini și să spuneți: eu îmi doresc asta, deci indiferent cât este de greu sau de ușor, eu merg înainte în problema respectivă, chiar dacă ar fi să întâlnesc o altă persoană. Da? Și atunci, în momentul acela, veți întâlni această persoană nouă sau cel puțin veți da șansă acestui bărbat care vă poate oferi această stabilitate de care aveți voi atât de multă nevoie, stabilitate, siguranță și tot ceea ce vă doriți voi, pentru că se pare că este acel gen de bărbat care vă poate îndeplini orice dorință pe care o aveți voi, indiferent sub ce formă este ea, doar că trebuie să și vă orientați spre bărbatul respectiv. Da? Dacă sunteți deja căsătorită cu acel bărbat care este mai în vârstă și aveți această aventură, este mai bine să lăsați această aventură deoparte și să vă vedeți de familia voastră. Dar acum, nu e că vă dau eu sfaturi, doar vă spun ceea ce îmi iasă. Bun, dar da, aici există această surpriză în a vă trezi cu această persoană la ușă, indiferent că sunteți în situații de trio sau nu. Bun, cam astea au fost informațiile pentru voi, cei de la prima variantă. Și să trecem și la varianta cu numărul 2. Să vedem și aici ce surpriză ne mai așteaptă, pentru că aici, în primul rând, văd că la baza pachetului este turnul, ceea ce înseamnă că urmează niște schimbări destul de importante pentru voi. Dar hai să vedem dacă aceste schimbări vin ca drept surpriză sau deja vă așteptați la ele sau deja vi s-a spus că se întâmplă aceste schimbări. Da? Hai să vedem despre ce este vorba și în această situație. Aici pot începe prin a spune că văd că ați comunicat destul de mult cu această persoană pe rețelele de socializare. Ați fost cumva la distanță de această persoană. Bineînțeles că distanța poate să fie fizică, emoțională și așa mai departe. Însă, ideea este în felul următor, că aici, într-adevăr, să știți că veți avea parte de surprize, surprize neașteptate, surprize la care poate în acest moment vă așteptați cel mai puțin. De ce spun acest lucru? Pentru că această persoană, într-adevăr, v-a făcut să suferiți foarte mult. Această persoană este o persoană cu vicii, este o persoană care dorește să dețină controlul, este o persoană care creează codependență, deci are destul de multe părți negative, dar totuși vă și atrage. Relația cu această persoană, într-adevăr, poate să fie o relație care este de foarte mult timp, adică cunoașteți această persoană de foarte mult timp și tot a plecat și a revenit în viața voastră și, într-adevăr, așa se va întâmpla și pe mai departe. Voi sunteți persoane care creați stabilitate și vă doriți stabilitate în egală măsură, însă cealaltă persoană este o persoană care este mai plimbăreață, dar care se reîntoarce de fiecare dată la voi. Este bine ca voi să vă detașați un pic emoțional de această situație pentru a vedea lucrurile un pic mai clar și mai calm. De ce spun acest lucru? Pentru că voi aici, chiar dacă sunteți persoane care v-ați despărțit de această persoană de ani de zile, care ați fost căsătorite
poate cu această persoană în urmă cu foarte mulți ani, să știți că această persoană are tendința de a se reîntoarce la voi. De ce? Pentru că voi sunteți persoana care puteți să-i oferiți stabilitatea de care are nevoie. Voi sunteți persoana care creați o fundație. Voi sunteți persoana care stați în relația respectivă, indiferent dacă este bine sau rău. Și atunci, această persoană, ce să vezi, își dorește să revină din nou la voi în cazul în care nu a revenit încă. Această revenire va fi una destul de curând. De ce? Pentru că această persoană a văzut că voi sunteți persoane harnice, a văzut că voi, cu voi, această persoană poate câștiga. Pentru că fără voi, această persoană, indiferent cât muncește în relație, cât muncește la servici, cât muncește unde vrea să muncească, da? Nu este la fel ca atunci când a fost în relația cu voi. Și atunci e clar că aici există un nou început și această persoană va veni din nou la voi. Aici, din nou, ca și la cealaltă variantă, este această surpriză în care vă veți trezi cu această persoană la ușă. Chiar dacă poate ați depus actele de divorț și vă înfățișați la tribunal, această persoană vine și vă spune că își dorește să se reîmpace cu voi. Chiar dacă o face doar printr-un mesaj la început, dar mai apoi vă treziți cu această persoană la ușă. Această persoană vrea să rezolve aceste lucruri foarte, foarte curând. Chiar dacă poate ați fost căsătoriți și această persoană a plecat pentru o altă persoană, da, a plecat din familie pentru o altă persoană și atunci voi, clar, ați depus actele de divorț și așa mai departe, această persoană vine și vă spune că renunță la cealaltă persoană pentru a rămâne în relația cu voi, pentru că nu își dorește să se finalizeze acest divorț. Sau poate că aveți anumite bunuri de împărțit, da? Și la fel încercați să le fiecare să-și ia partea. La fel, această persoană nu își dorește să finalizeze acest proces de a împărți lucrurile. Indiferent ce aveți legal de făcut cu această persoană nu își dorește să se finalizeze. De ce? Pentru că își dorește să vă țină acolo în relație, își dorește să vă aibă mereu aproape, își dorește să știe că se poate baza oricând pe voi. Și n-ar fi nimic exclus ca aici, așa cum am spus, să existe această surpriză chiar imediat cum vedeți acest videoclip, chiar în zilele următoare, să vă treziți cu această persoană la ușă, că vine și discută cu voi în așa fel încât să rămâneți în relația cu această persoană sau cel puțin să aveți o situație de prietenie. Dar această persoană, din punctul meu de vedere, indiferent despre ce a fost vorba, nu își dorește să vă piardă definitiv. Aici cred că hotărârea cea mai importantă voi trebuie să o luați, chiar dacă această persoană vă bate la ușă. De ce? Pentru că prin intermediul acestei persoane sau cum să spun, această persoană este acel gen de persoană care repetă lucrurile. Nu prea înțelege că trebuie să facă anumite schimbări, iar schimbările să fie destul de bruște, așa cum am zis chiar la începutul etalării că ați avut turnul și schimbările se pot întâmpla destul de brusc, doar că aici schimbările aceste bruște îs în legătură cu voi. Sunt schimbări în sensul că dacă până acum această persoană a tăcut din gură și n-a spus nimic, acum vine și vorbește. Dacă până acum această persoană a făcut lucrurile într-un anumit mod, acum schimbă brusc traiectoria. Iar voi nu veți ști la ce să vă așteptați în continuare pe mai departe de la această persoană. Indiferent. Deci, gândiți-vă cum s-a purtat această persoană cu voi până în acest moment și așteptați-vă la schimbări
bruște. Aceste schimbări bruște, într-adevăr, pentru o parte pot fi în sens pozitiv, pentru alții în sens negativ. Dar sunt schimbări bruște din partea acestei persoane față de voi. De ce? Pentru că, așa cum am spus, această persoană nu își dorește să vă piardă. Această persoană vine, vă caută să împacă cu voi, dar să nu vă imaginați că după nu ia de la capăt, da? Că nu repetă greșeala. Pentru că aceste greșeli pe care le-a făcut această persoană, nu cred că le-a făcut doar acum și gata. Aici, mai ales pentru cei unde situația este de consum de alcool, de droguri, da, deci acolo situațiile sunt un pic mai greoaie. Gândiți-vă clar dacă vă mai doriți ca această persoană să se reîntoarcă la voi sau nu și luați hotărârile în consecință. De ce? Pentru că acum este o perioadă, este o situație în care divinitatea, universul, cum vreți voi să o numiți, este de partea voastră. În funcție de asta, voi puteți repeta în continuare această situație sau îi puneți punct acum și vă vedeți fiecare de viața lui. Dar asta nu înseamnă că această persoană nu o să vă bată la ușă. Asta nu înseamnă că această persoană nu o să vă caute. Asta nu înseamnă că această persoană nu-și dorește să revină la voi. Da? Această persoană va reveni la voi. Bun, cam astea au fost informațiile și pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!